Bună ziua de aici, din studioul Pagina de Media. Sunt Petrișor Obaie și astăzi vă invit la o discuție despre ce se întâmplă în zona de online. Noi am scris pe Pagina de Media despre ce se întâmplă pe posturile de televiziune în această perioadă și despre cum reflectă ele criza epidemiei de coronavirus, de pandemiei, de fapt, de coronavirus. Am scris despre ce se întâmplă și pe online, pe site-urile publicațiilor online. Dar vreau să vorbim astăzi despre ce se întâmplă în zona influencerilor, în zona producătorilor de conținut video și o să discutăm cu Dorian Popa. Întâi să-l salutăm, îl avem prin telefon. Salut, Dorian! Salutare cu respect ție, Petrișor, și tuturor celor care te urmăresc. De ce l-avem prin telefon pe Dorian Popa? Pentru că el a publicat un clip în urmă cu câteva zile. Un clip în care vorbea, printre altele, de tot felul de conspirații împotriva Chinei, despre al treilea război mondial, un clip care evident că a generat controverse, a generat și o reacție din partea unui alt producător de conținut video de pe net, este vorba de Marian Ionescu, Mariciu, după cum îl știți. E, acest clip al lui Mariciu a fost banat de Dorian Popa și o să discutăm puțin odată de ce l-ai banat pe cel care te-a criticat. Să știi că eu nu apucasem să văd videoclipul. Echipa mea de PR s-a ocupat de claim, întrucât am înțeles că era un videoclip în care dânsul, eu nu-l cunosc, îmi cer scuze, o să urmăresc și eu firul poveștii un pic. Încerca ușor-ușor să-mi atace inteligența, să mă jignească, lucruri pe care l-au mai făcut și alții, Doamne ferește, n-ar fi neapărat o chestie care să deranjeze, însă echipa mea de PR a considerat că dacă totuși își dorea să facă acest lucru, putea foarte frumos să o facă fără să-mi ia materialul mie. Până la urmă, eu am demonstrat de foarte multe ori, Petrișor, că sunt deschis și la ironie, și la tot, dar la tot ce este făcut cu gust, și cu bun simț, și cu bună creștere, și cu educare, când simt că este o chestie care devine personală, este dreptul meu implicit să-mi asum să nu se spredoiască strict ceea ce am filmat eu, contentul meu. Eu le-am mai spus și altor cârcotași, pentru că de-a lungul vremii, iartă-mă că te întrerup, Petrișor, de-a lungul vremii au existat foarte mulți cârcotași cu bun gust, și cârcotași cu mai puțin bun gust. Eu le-am spus în felul următor tuturor cârcotașilor. Puteți cârcoti, dar vă rog frumos, nu cu contentul pe care îl creez eu. El aprecia, printre altele, faptul că tu îi îndemnai pe cei care te urmăresc să respecte regulile de prevenire a răspândirii virusurilor. E vorba de acele reguli de bun simț, dar, pe de altă parte, vorbea despre lucrurile pe care tu le comentai acolo. Tu spuneai, printre altele, de conspirații legate de... Deci eu nu știu dacă tu ai apucat să vezi. Da, am văzut. Nu dacă ai apucat să vezi clipul meu. Clipul meu începe exact așa. Începe cu... hâți cu teoria conspirației și hâți cu bazaconii și cu ghilimelele de rigoare, exact așa am exprimat, și cu filme care au fost născocite de creativitatea mea. Deci deja discutăm din stare incipientă de ficțiune a momentului ce va să urmeze. Și cine are creier să înțeleagă, poate să înțeleagă că ce a urmat este o ficțiune. Da, suntem familiari cu lucrurile scrise de Dean Kuntz. Știți cine este Petrișor din Cunț? Da, ideea este că, scuze-mă că te întrerup, de faptul că la un moment dat tu spuneai că și eu cred, o teorie în care și eu cred, cam așa spunea dacă te citesc corect, și la astfel de lucruri se referea Maria. De acord cu tine, eu expuneam niște lucruri fictive și nici de cum nu am făcut-o cu gândul de influența, era o joacă și... sunt vloggeri afară de nivel uriaș, uite cum e Shane Dawson, care are teoria ale conspirației care au milioane de vizualizări și nu se creează atâta fast în urma acestor videouri. Nu știu, teoria conspirației este o chestie fictivă, da? E o chestie cu care noi ne putem juca, că suntem până la urmă într-o lume liberă, nu? Din câte știu eu. Te-ai gândit la un moment dat că aceste ficțiuni, cum le numești tu, ar putea fi luate de bune de către cei care te urmăresc? Ai totuși foarte mulți urmăritori, peste un milion, aproape 1.600.000, dacă nu mă înșel. Fiecare are dreptul să se joace cu creativitatea lui cum vrea, Petrișor. Eu n-am folosit asta ca o armă a influențării și, spre deosebire de alți colegi de-ai mei, nici n-am speculat acest moment pentru a-mi face vreo creștere fabuloasă sau spectaculoasă de cifre.
pur și simplu pentru oricine mă urmărește, este foarte simplu să observe că vlogurile mele decurg la fel de normal. Acum chiar sunt pe șantier, muncesc, asta filmez. Am făcut și un clip cu teoria conspirației, repet și mi-l asum. Dacă nu mi l-aș fi asumat, era până acum jos de pe canal Petrișor. Consider că a escaladat un pic naiv acest moment. Adică, repet, nici de cum filmulețul meu nu începe într-o notă serioasă. Ceea ce înseamnă că acum noi discutăm despre un moment de parodie, luându-l în serios, știi, nu știu, un pic ciudat. Dar care au fost reacțiile celor care au văzut, sau din reacții, au fost totuși peste 300.000 de vizualizări? Să știi că am avut și reacții foarte cool și sunt și reacții publice, făcute chiar de presă, în care se specula că, uite, și până și Dorian Popa a ajuns să posteze un vlog și ce... Să vedeți ce se învârte prin capul acestea, ce bazaconii, și mă citau. Repet, eu am știut ce cuvinte să folosesc pentru a da de înțeles că nu urmează un moment serios, un moment solemn, un moment formal. Înțelegi ce vreau să spun, Petrișor? Da, însă... Mai bine de atât, nu puteam legaliza comedia ce avea să urmeze. Am legalizat-o din punct de vedere regizoral ca la carte. Da, te-ai gândit că acum situația este destul de serioasă ca să poți face astfel de glume? Este o situație foarte serioasă ceea ce se întâmplă la nivel mondial, nu național, Petrișor. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne pierdem simțul umorului, nu înseamnă că trebuie să ne panicăm, nu înseamnă că trebuie să ne frustrăm și să ne blocăm în aceste momente și să facem din ele momente negative care să ne marcheze. Oricum ne va marca ce se întâmplă acum. Să fim conștienți de asta. Putem să fim așa cum am învățat și cu umorul la pachet și cu energia pozitivă și să trecem mai bine peste acest moment. Pentru că oricum acest moment este destul de încărcat de energie negativă. Dacă și noi avem un aport de energie negativă, atunci va ieși ceva probabil colosal de rău. Așa noi putem să mai și glumim, să mai și râdem. Nu suntem singura patrie care mai glumește și mai râde. Sunt britanicii care au un modus operandi mult mai relaxat față de România. E drept, nici la fel de multe cazuri, dar totuși și la ei cazuri. Și sunt mult mai relaxați și tratează mult mai nonșalant problema. Mi-e greu crede că britanicii sunt un popor de oameni incompetenți care acum nu-și dau seama cu ce se joacă. Da, eu totuși, cred totuși că poate fi judecată și ușor mai relaxat situația. Totuși, tu după acest clip ai simțit nevoia să spui într-un următor clip că a fost o glumă totul. Ceea ce înseamnă că poate... Păi pentru că subliniez, da, am auzit, de ce îți repet, că eu nu vreau să te mint. Eu am încredere în echipa mea de PR și prima reacție pe care am avut-o când am auzit că m-a sunat bunul meu prieten Shelly și mi-a zis, bă, tu chiar ai dat clipul jos băiatului? Și zic, bă, Shelly, nu știu, o să sun să văd despre ce este vorba. Eu am muncit destul de mult zilele acestea, filmăm și la Nextar și la Sacrificiu foarte mult, acum am oprit un pic... filmările, pentru că așa prevede legea. Și vreau să-ți spun că nu am putut să contest alegerea pe care au luat-o cei din echipa mea, pentru că mi s-a părut ușor personală abordarea în ceea ce privește inteligența mea. Și îți spun un lucru care o să-ți sune cum vrei tu să-ți sune, Petrișor. Eu în viața mea am muncit foarte mult și îți dau cuvântul meu de onoare că nici o secundă nu m-am cățărat pe spinarea altcuiva, indiferent cât a fost nevoie să muncesc. Sunt atât de mulți oameni care, din păcate, rostesc numele meu sau mă bagă în fel de fel de discuții numai pentru a putea beneficia de anumite lucruri de pe urma numelui meu. Nu vreau să sune arogant, nu vreau să sune lipsit de modestie, întrucât eu chiar asta promovez. Modestia și umilința, nu, smerenia, că nu pot să spun umilința. Și... nu înțeleg de ce trebuie să fiu atras în atât de multe clinciuri și în atât de multe discuții negative, întrucât eu vreau să împart numai energie pozitivă, Petrișor, și sunt atât de, nu știu, de întristat când văd că sunt atât de mulți oameni frustrați care, în loc să aducă aportul lor de energie pozitivă, generează niște energie negativă într-o altă direcție, doar, nu știu, ar atinge anumite obiective. El argumenta destul de... argumenta cu punctul lui de vedere ce s-a întâmplat acolo, în ce spuneai tu în clip. Voiam să te întreb... De acord cu tine, dar putea în același moment putea să facă un clip extrem de constructiv bazat pe
pe ceva ce el năștea, ceva din care ieșea din el și nu se baza pe niciun alt terț și nu implica sprijinirea pe un alt nume pentru a se propaga contentul. Nu știu dacă înțeleg ce vreau să spun. Putea să fac un vlog de toată frumusețea în care ajuta patria să înțeleagă ce se întâmplă cu acest coron, în felul în care putea el demonta niște lucruri care ar putea fi periculoase ca informații. Dar Shelly ce ți-a spus apropo de faptul că l-ai banat? Shelly a fost foarte drăguț, mi-a zis, bă, eu am văzut clipul, eu nu sunt cu datul jos clipurile, dar tu știi mai bine. Și am zis, Shelly, îți mulțumesc pentru telefon, noi suntem foarte buni prieteni și ne sfătuim din toate punctele de vedere. El mi-a zis că na, că se mira. Cum mă, Popa, tu, care oricum ești obișnuit cu atâta hate, dar i-am zis, bă, nu pot să contez. Și oricum mi se pare că dacă i-aș ridica claim-ul, eu pot să-l ridic. Dar nu rezolvă cu nimic ceea ce încerc eu să transmit. Și anume că fiecare ar putea să genereze contentul lui fără să se ia de ei. Tot așa au existat și vor exista întotdeauna. Dar hai să fim mai creativi, zic. Dar tu te-ai gândit că vor exista poate oameni care îți vor da ție report canalului pentru răspândirea de informații false, de fake news, de dezinformări? Păi mi s-ar părea nefondat și în primul rând nu cred că YouTube ar putea susține așa ceva, având în vedere faptul că este un vlog care prezintă o teorie a conspirației, nu instigă la ceva și din start denotă tenta de ficțiune. Repet, din exprimare, adică părerea mea e că cine are urechi să audă și ochi să vadă cum trebuie acel video, nu înțelege nici de cum că este o metodă de influențare sau că sunt niște informații care se pare că discutăm, nu știu, am venit prea departe totuși. Din punctul tău de vedere, ce ar trebui să faceți voi ca producători de conținut video online în această situație de criză în care circulă, cum spuneam, tot felul de informații și în care și teoria ale conspirației pot fi înțelese cu totul altfel? Eu cred că, Doamne, ne poate ajuta pe noi, influencerii, să fim mai buni cu cei din jurul nostru, încercând să le transmitem ceea ce am înțeles și noi că trebuie să facem în privința prevenirii infectării. Că până la urmă asta este cel mai important, da? Să nu mai spreduim, să nu mai împrăștiem acest virus. Și trebuie să le dăm de înțeles oamenilor că trebuie să stea cât mai mult în case, să evite să iasă din case, să iasă numai în cazuri de urgență, să fie foarte, foarte atenți cu igiena și să se dezinfecteze cât mai mult posibil, să nu dea buzna în farmacii după igienizant și măști, pentru că este foarte important ca acestea să existe în principal pentru sistemul medical. Nouă ne trebuie numai pentru ieșirile în public și oricum masca, am înțeles că este discutabil în privința măștii, ne ajută sau nu ne ajută, dar e bine totuși, zic eu, să avem masca atunci când sunt persoane mai multe în jurul nostru sau când este obligatoriu să mergem, să spunem, la supermarket. Iarăși, oamenii trebuie să înțeleagă lucrul pe care l-am speculat și în vlogul meu. Și veți mai face postări pe... Oamenii trebuie să înțeleagă că nu trebuie să facă provizii foarte mari, pentru că supermarketurile vor fi deschise indiferent de ceea ce se va întâmpla cu țărișoara noastră. Și veți avea postări dedicate pe aceste subiecte? Tu, Shelly, alți prieteni, tu cu Shelly ai făcut împreună un clip, dar veți mai avea postări dedicate acestei situații în care să explicați niște lucruri către cei care vă urmăresc? Normal că vom mai încerca și eu ce încerc eu să surprind este exact evoluția zilnică. Eu filmând daily vlog încerc să văd de la o zi la alta cum se schimbă lucrurile. Deocamdată Bucureștiul e normal, undeva pe la ora 5-6 este chiar aglomerație, oamenii încă mai merg la muncă, probabil că nu ține de mulți dintre ei, probabil că sunt unii care și-ar dori să nu meargă la muncă, dar na, nu ne putem pierde nici slujbele. Am spus-o și o mai spun, va veni un moment destul de dificil din punct de vedere economic, motiv pentru care trebuie să fim pregătiți chiar cu foarte multă energie pozitivă și optimism, pentru că va fi destul de greu și asta nu mai e o speculație, dar e clar că dereglarea economică va veni peste noi. Adică, repet, putem să ne înarmăm cu puțin energie bună și cu puțin umor ca să ne pregătim de ceea ce va veni și să fim un pic mai relaxați, părerea mea. Pe tine cum te-a afectat, cum îți faci tu treaba acum, în această perioadă? Deocamdată încerc adunările cu oameni mulți, încerc să evit spațiile cu foarte mulți oameni la un loc. Atunci când fac asta și sunt obligat de context, îmi iau și eu o măscuță, însă nu știu 100%, repet, cât
cât de mult ajută. Unde filmezi? La mine acasă, în Domnești. Am venit în Domnești, nu m-am mutat încă, însă stau foarte mult aici cât filmez pe perioada zilei, întrucât mă gândesc că e totuși un pic mai retras. Deși cazuri sunt confirmate și aici, dar sunt în izolare. Pe final, acum, la câteva zile după acel film, te regrezi puțin? Îți pare rău pentru că poate ai fost prea exagerat? Te pup, Cristi, vorbim. Să vă spun un lucru. Eu am fost educat de mama mea să-mi pare rău de fiecare dată când greșesc cu ceva. Dacă, Doamne ferește, am greșit în acest video, deși nu mi se prea pare, eu îmi asum și îmi voi asuma întotdeauna. Însă consider că cine a înțeles cum trebuie să înțeleagă contentul meu, nu are de ce să-și facă griji, pentru că nu a fost sub nicio formă influențat din punct de vedere subliminal, politic sau eu știu, dar, repet, dacă am greșit, eu îmi cer scuze de acum, față de oricine este nevoie. Doar că, departe de seriozitatea și greutatea acestor acuzații, contentul pe care eu îl am pe vlogul meu. Vlogul meu e un vlog inofensiv, bazat pe foarte multă claunărie, este o claunărie asumată. Repet, canalurile de YouTube sunt pot sau nu fi urmărite, nu e obligatoriu nimic, canalele, pardon. Deci, să nu divagăm, totuși. Și că spuneai că te gândești dacă se retrage sau nu acel claim, îl vei retrage? Păi, sincer, aș vrea să am și eu o discuție cu domnul Marian Ionescu. Mariciu, așa, Mariciu, asta, că îi țineam minte contul. Aș vrea să discut și eu personal, bărbătește cu dânsul la telefon, l-am rugat pe Shelly să-mi dea numărul, dar a zis că nu-l are. O să fac eu rost de numărul lui, deși mi s-ar fi părut normal în acest context să mă sunesc să-ți prăbă, ce-ai mă cu mine? De ce mi-ai dat videoul jos? Eu voi discuta cu dânsul și dacă vom ajunge la un consens, cu siguranță voi ridica claim-ul, pentru că n-am niciun interes. Am vrut doar să-l fac să înțeleagă că, din punctul meu de vedere, a greșit abordarea. A greșit raportul de răutate / parodie. Dacă mergea mai mult pe parodie, n-avea nimeni nicio problemă. Dar a dus-o într-o răutate pe care nu am înțeles că nimeni n-a înțeles-o. Și dar chiar vă spun sigur că o să vreau să văd și eu videoul. Noi am încercat să luăm legătura cu el, chiar am înțeles că lucrează la un răspuns pentru clipul tău și de aceea n-a putut intra și el prin telefon. N-am nicio problemă, poate să lucreze la absolut orice răspuns dorește dânsul, dar să nu ți-o folosească de contentul meu, dacă dorește să o facă într-un mod murdar, așa, ca să zic, nu știu cum e, chip shot în engleză, știți? Dacă vrea să lucreze cu chip shot-uri în continuare, să le folosească, dar să nu folosească contentul meu. Eu muncesc, eu implic timp și multă alergătură în filmările mele și mi-aș dori să nu fie folosit în mod destructiv, că nu este cazul. Mulțumesc, Dorian, pentru precizări. Așteptăm clipurile tale și ale comunității, de fapt, de influencer și de producători de conținut video legate de coronavirus. De cu siguranță. Și eu încerc să îi rog pe toți colegii mei să fie cât mai optimiști și cât mai pozitiv, pentru că, până la urmă, rolul nostru al entertainerilor este să împărțim pozitivitate, zâmbete, nu supărări. Eu zic să fim cât mai pozitiv. Normal că o să existe și cărcota, dar încercăm să o minimizăm cât se poate. Mulțumesc încă o dată, Dorian. Doamne ajută, toate cele bune. O zi superbă. Și sănătate tuturor românilor. Doamne ajută. La fel, la revedere. A fost prin telefon Dorian Popa. Am vorbit despre filmul pe care el l-a realizat pe online și care a generat controverse, un film în care vorbea despre conspirații. El spunea că a fost doar o glumă. Am vorbit despre ce înseamnă în online pentru influenceri această criză, această pandemie de coronavirus. Sunt Petrișor Obaie. Până la următoarea ediție a interviurilor, numai bine!